Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Xiaomi Mi A3, unul dintre puținele telefoane de pe piață care fac parte din programul Android One. Ce înseamnă Android One? E bine, un stock Android, sau mai bine spus un Android cât se poate de apropiat de cel de la Google, vanilla să-i spunem așa, și update-uri destul de dese din partea lui Google pentru că sunt direct targetate către dispozitivele Android One. Mă rog, trebuie să treacă puțin și pe la producător, dar rata de actualizare este mai mare pe un astfel de dispozitiv decât skin-urile de la Samsung, Xiaomi și așa mai departe. Hai să vorbim puțin despre această serie. Dacă mai țineți minte, Mi A1, în momentul în care a ieșit pe piață, era cam singurul telefon într-un segment de preț foarte mic și avea o cameră telefoto, dacă mai țineți minte. Eu așa mi-aduc aminte că era printre singurele telefoane mobile cu experiență stock Android, un preț foarte mic, o construcție premium și așa mai departe. Mi A2 din nou a fost un telefon destul de interesant. Mie mi-a plăcut faptul că este din aluminiu, iar acum s-a reîncarnat din nou în a treia versiune, Mi A3. Este un telefon foarte interesant și vom vedea imediat de ce spun acest lucru, însă are câteva puncte pe care eu nu le consider a fi potrivite pentru acest segment de preț. La momentul review-ului, sau mai bine spus, în momentul acesta, când eu am desfăcut cutia, se găsește pe piață la 1350 de lei. Și ăsta este unul dintre motivele pentru care eu consider că nu ar fi un upgrade foarte bun de la Mi A2 la Mi A3, însă pe partea hardware, ei bine, vom vedea că sunt destul de multe similarități între orice alt telefon Xiaomi sau Huawei sau chiar și Samsung în această marjă de preț. Hai să-l deschidem, îl testăm și după aia ne vom da cu părerea la sfârșit și bineînțeles o să aștept părerile voastre în secțiunea de comentarii de mai jos. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Hai să aruncăm o privire și asupra cutiei. Este o cutie premium, aș spune eu. Îmi place foarte mult ambalajul de la Xiaomi și acordă importanță inclusiv telefoanelor mai ieftine atunci când le ambalează. 48 de megapixeli cu 32 de megapixeli camera pentru selfie, 4030 de mAh baterie, fast in-screen fingerprint sensor. Mă rog, nu este atât de rapid, dar este de apreciat că avem un telefon în acest segment de preț, sau mai bine spus încă un telefon în acest segment de preț care are această tehnologie. Iar pe partea de procesor avem un Snapdragon 665. Bineînțeles, modelul pe care eu îl am aici este Dual SIM, 4 GB RAM cu 128 de GB spațiu de stocare intern. Pe partea stângă și dreaptă a cutiei avem brandingul cu Mi A3 și Android One cu Google Assistant. Așadar, hai să-i scoatem capacul să vedem ce găsim înăuntru. Cum am fost obișnuiți de Xiaomi până acum, avem un plic și probabil în acest plic este o husă. Aici avem o husă de silicon, clasic, dar pe partea aceasta, ba da, mai scrie, prieten că mai scrie. Scrie Design by Xiaomi. Interesant. Husa originală Xiaomi. Aici avem telefonul într-o folie de plastic, foarte bine ambalat, foarte bine împachetat. În cazul în care n-ați observat, majoritatea telefonelor pe care noi le-am prezentat în ultima vreme au început să aibă USB tip C. Deci, încet se renunță la USB-ul de tip micro USB. Și în final avem încărcătorul care are 5V 2A. Nu o să fie extraordinar de rapid, dar are fast charge și se va încărca cât se poate de rapid. Hai să scoatem telefonul și să ne uităm mai întâi la el. Această variantă pe care noi o avem este gri sau un fel de gri, cum îi spun Xiaomi. Avem un branding cu Xiaomi, 48 de megapixeli, cameră cu inteligență artificială, Android One și bineînțeles chestii legate de reciclarea acestui dispozitiv. Aceste trei camere arată destul de interesant din punctul meu de vedere. Este un magnet de amprente, dar are un design per total destul de interesant și felul în care reflectă lumina mi se pare din nou destul de interesant. Pe muchia din dreapta avem butonul de power și cele două butoane de volum,
Iar pe partea din stânga avem slotul pentru cartelele SIM, avem și suport pentru card microSD, însă acesta este un slot hibrid. De asemenea, ai foarte mare grijă când îl bagi la loc, pentru că este posibil să vrei să-l pui invers și să-l forțezi acolo și să rupi sau să strici ceva și n-ar fi indicat. Pe partea din față avem un teardrop notch cu grila difuzorului pentru apeluri și, bineînțeles, camera pentru selfie. Aici avem o bărbie destul de generoasă, aș putea eu spune, dar vom vedea asta după ce aprindem ecranul. USB-ul pentru încărcare, grila pentru microfon și grila pentru difuzorul principal. Îmi place această simetrie, chiar dacă te păcălește să crezi că ar avea două difuzoare. În partea de sus avem un microfon secundar, o mufă jack audio 3.5 și, surpriză, ceva ce n-am mai văzut de mult, nici pe telefoane ieftine, dar nici pe telefoane scumpe, un blaster infraroșu. La prima vedere pare un telefon foarte interesant, compact, îmi place cum se simte în mână, îl pot cuprinde pe toată circumferința lui cu o singură mână și destul de ușor de ajuns în partea de sus. Mie îmi place foarte mult, este un upgrade cumva față de Mi A2, mai ales pe partea de jack audio 3.5, dar și a materialelor. Tot ce trebuie să facem este să-l pornim, să-l setăm și, bineînțeles, o Android One, direct Android One. Să-i dăm teste sintetice și așa mai departe. Hai să vedem cât de rapidă este această detectare de amprentă. Sincer să fiu, nu e rău. Am văzut mai rău de atât, am văzut senzori mai înceți de atât, însă în comparație cu Mi 9T este un pic de tot mai încet. Îmi place și această animație care apare de jur împrejurul iconiței cu amprentă, dar este folosibilă. Din punctul meu de vedere este folosibilă. Hai să vorbim despre display. Avem un Super AMOLED de 6,01 inch ce ocupă undeva la 80,3% din suprafața frontală. Buba aici intervine. 720 pe 1560 de pixeli cu o densitate de aproximativ 286 de pixeli per inch. De asemenea, este protejat și cu Gorilla Glass 5, însă în segmentul acesta de preț am văzut foarte multe telefoane cu o rezoluție Full HD+. Acesta este HD+, este un display foarte bun, este foarte colorat, are culori vibrante și, bineînțeles, negrul este cât se poate de adânc. Așadar, câștigă pe partea aceasta, chiar dacă rezoluția nu este foarte mare. Hai să vorbim și despre sistemul de operare. Avem Android 9 Pie. Hai să mergem și setări să ne uităm mai exact ce detalii avem. Am apăsat pe lângă. Android 9 cu patch-ul de securitate de pe 5 iulie 2019. Așadar, este un telefon destul de sigur în comparație cu celelalte telefoane care nu au patch-uri de securitate și, bineînțeles, softurile vor curge mai rapid. De asemenea, nu avem skin de data aceasta, deși unele aplicații sunt cu skinul de la MIUI și anume aplicația de cameră, dar vom vorbi despre aceea în minutele ce urmează. În stânga de tot avem Google Feed-ul, un swipe în sus pentru aplicații recente, unde putem să le curățăm pe toate în stânga de tot, și două swipe-uri sau un swipe mai lung pentru lista de aplicații. Cât se poate de simplist, cât se poate de basic. În partea de sus avem meniul rapid și încă un swipe în jos. Acestea se derulează și putem să modificăm inclusiv luminozitatea display-ului. De asemenea, în funcție de culoarea predominantă a wallpaper-ului, avem și această tentă de culoare, iar acum el s-a setat automat pe negru, deși din setări, din meniul Display Advanced, putem selecta tema, dar bineînțeles nu este o temă globală neagră, ci este pur și simplu acest element făcut negru. Hai să aruncăm o privire și asupra testelor sintetice. Vom începe cu Geekbench. 1545 de puncte în single core și 5642 de puncte în multicore. Nu mi se pare un scor rău pentru un Snapdragon 665.
Hai să vedem cum s-a descurcat și în AnTuTu Benchmark. 140.964 de puncte și în cazul în care sunteți curioși, aveți aici afișate și celelalte scoruri la celelalte capitole. Până acum, experiența de utilizare este apropiată de cea stock, iar bloatware nu prea avem Mi Community pe care îl putem dezinstala dacă nu mă înșel, da, îi putem da uninstall și în rest, cam tot ceea ce vedeți în plus, cum ar fi Mi Store, să vedem dacă îl putem dezinstala. Da, îl putem dezinstala și pe Mi Store. Hai să vorbim și despre camerele acestui dispozitiv. Hai să începem cu cea de pe față. Avem 32 de megapixeli f2.0 și este capabilă să filmeze 1080p la 30 de cadre pe secundă. Hai să blocăm ecranul și să ne uităm pe spate. Da, chiar este un magnet de amprente. Avem un aranjament triple camera, 48 de megapixeli f1.8 camera principală, 8 megapixeli ultra-wide și 2 megapixeli f2.4 senzor pentru adâncime. Așadar, nu mai avem cameră telefoto, în schimb camera ultra-wide ar putea fi foarte utilă atunci când ai vrea să fotografiezi un peisaj, de exemplu. Hai să aruncăm o privire și asupra aplicației de cameră, care este cea de pe Xiaomi, de pe MIUI în general. Avem aici modurile, setările pentru flash, artificial intelligence, iar aici este butonul pentru switch între selfie cam și normal cam. Nu avem foarte mari diferențe la capitolul acesta, aceasta fiind singura aplicație care ar fi portată, să spunem așa, de pe Xiaomi. În final, hai să vorbim și despre conectivitate. Avem Wi-Fi, ABG-NAC, Bluetooth 5.0 și bineînțeles de data aceasta nu avem NFC. E bine, am pornit și PUBG pentru că trebuie să ne și jucăm cu acest telefon și uimitor au fost selectat automat setările pentru High. Foarte interesant, telefonul până acum s-a încălzit un pic de tot, nu foarte mult. Și în cazul în care vă întrebați de ce sunt dezbrăcat și am o perucă roșie, pentru că m-am grăbit, am dat next și nu m-am conectat cu contul nostru. Așadar, personajul nostru nu este astăzi prezent. Hai să găsim o armă. Până acum se mișcă foarte bine, nu am avut lag, nu s-a întâmplat absolut nimic, texturile arată cât se poate de bine și telefonul nu a sughițat absolut deloc până acum. Ceea ce mi se pare interesant pentru un telefon ieftin cu un procesor mid-range. De fapt este mai jos decât mid-range pentru că nu are nici măcar 700, seria 700 de Snapdragon. Avem seria 600, sunt foarte mulțumit. Singura experiență care bine, e mult spus, mă deranjează. Aș fi vrut să am un ecran Full HD. De ce să mint? Chiar mi-aș fi dorit un ecran Full HD și atunci ar fi fost telefonul perfect de recomandat pentru diferite categorii de oameni, cum ar fi părinți, oameni care nu sunt foarte pretențioși, inclusiv și oameni pretențioși, dar care au un buget limitat. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip și mai avem de vorbit doar despre poze. Iar la capitolul fotografie, eu sunt mulțumit pentru un telefon de 1350 de lei, însă am câteva mențiuni de făcut. Shutter speed-ul și viteza cu care face focusul acest telefon nu este atât de rapidă ca vitezele pe care le găsim la concurență, cum ar fi la Huawei sau la Samsung, tot în aceeași categorie de preț. Pe de altă parte, cadrele sunt foarte echilibrate, sunt viu colorate, sunt contrastante, câteodată HDR-ul nu ține să-și facă treaba sau pur și simplu dă kicks. Ca să rezolvi această problemă, poți să miști puțin unghiul la care fotografiezi subiectul, iar această problemă dispare. De asemenea, am mai observat câteva probleme atunci când lumina bate direct pe subiect. Telefonul tinde să supraexpună subiectul, dar din nou, dacă modifici puțin unghiul la care fotografiezi subiectul, această problemă dispare. Pe partea cealaltă avem destul de multe detalii, dar, din nou, aceeași poveste ca și la Mi 9T. În momentul în care fotografiez cu 48 de megapixeli, acea multitudine de pixeli este foarte înghesuită pe un senzor de dimensiune foarte mică și tinde să se piardă nivelul de detaliu în favoarea rezoluției foarte mari. Adică o poză de 48 de megapixeli, în teorie, ai putea să o mărești și să o pui pe jumătate de bloc de 4 etaje fără absolut nicio problemă. Dar, la capitolul fotografie, eu sunt mulțumit, l-aș recomanda chiar și pasionaților. De ce? Pentru că are acea aplicație cu foarte multe opțiuni, foarte multe posibilități
și te poți juca destul de bine. Țin să menționez un singur lucru. În momentul în care vizualizezi fotografiile pe acest ecran, ai putea să ai senzația că nu sunt atât de calitative. De ce? Pentru că are un ecran HD. Ar fi de preferat să vezi pe un ecran HD de laptop foarte bun sau pe un ecran cu o rezoluție cel puțin Full HD și o acuratețe de reproducere a culorii destul de bună. Pe de altă parte, poți edita bine mersi fotografiile pe acest display pentru că este foarte viu colorat, este foarte contrastant și desigur este un Super AMOLED. Foarte ciudat că este un Super AMOLED HD+, dar trecem peste acest lucru. Iar acum concluziile. Părerea mea despre acest dispozitiv este că încă nu și are locul pe piață. De ce? Concurența are oferte nu neapărat ceva mai bune, dar ceva mai performante și cu un ecran foarte bun. Și având în vedere că ecranul este singura componentă la care te uiți toată ziua, multă lume ar prefera un telefon cu un ecran mai bun. Acest telefon se învârte undeva între Huawei P Smart Z și Xiaomi Mi 9T. Dar Xiaomi Mi 9T este ceva mai puternic, la fel de calitativ construit ca și acest telefon, numai că are un ecran și o cameră ceva mai bună. Din seria Samsung ai putea spune că este pe aceeași lungime de undă cu A30, A40 și de ce nu și cu A50, pentru că scorurile în testele sintetice sunt asemănătoare, iar plus minus 10.000 de puncte nu or să te ajute așa de mult. Diferența între seria A50, A40 și A30 și Huawei P Smart Z este construcția. Avem sticlă, avem aluminiu, avem 3 camere foarte bune și bineînțeles posibilitatea de a ne juca cu setări mai avansate pe partea de cameră. Din nou avem mufă jack, senzor infraroșu, radio FM, USB tip C și o calitate audio ceva mai bună și sincer să fiu, calitatea audio pe difuzor este peste Huawei P Smart Z, A30, A40 și A50. În concluzie, mi se pare o alegere foarte bună pentru cineva care vrea un telefon arătos, un telefon fățos, un telefon performant cu o autonomie foarte bună, deoarece are o baterie de 4030 de amperi. De ce 4030? Nu mă întrebați pe mine, pentru că nu eu am construit telefonul. Procesorul este foarte economic pe partea aceasta, este un procesor orientat către zona aceasta de eficiență a consumului de energie. Avem o cameră foarte bună. Singurul lucru care trage în jos acest telefon, din punctul meu de vedere, este rezoluția ecranului. Este un ecran calitativ, este un ecran foarte bun, însă aș fi vrut să văd un ecran Full HD. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!